Tot eu, Minis, vă salut, nu știu dacă mă vedeți cumva, așa. Am intrat pe drumul de Semenic. O să vă filmez pe aici o bucată, că nu circulă nimeni. Am cuplat 4x4, că na, e mai bună ideea totuși. Drumul încă e vizibil. Nu știu ce mă semnalizează ăștia, probabil au picat un copac peste drum, să vedem acum, dacă e cazul. Am intrat pe drumul oaselor. O ținem la deal. Vedem ce semnalizări ne făceau oamenii ăia. Pentru ce? Mașina echipată, cauciucurile sunt în stare bună, frânele sunt în stare foarte bună. Hop. Deci asta avem pe drum. Să încerc să trec pe acolo. Nu știu ce să zic. E destul de complicată faza. Coborâm un pic să vedem ce se întâmplă aici. Avem una bucată copac căzut pe drum. Pare tare terenul aici. Da, cred că o să ne țină. Da. Cioturile. Da. Sperăm că nu ne umblă pe la cauciucuri. Să venim aici încet cu 4x4 și vedem dacă continuăm. Ha-ha! Vă salută Vâslă din aventura către vârful Semenic. Ha-ha! O să las telefonul aici, nu știu cât. Ce frumos, dragi telespectatori! E extrem de frumos la munte, iarna. Și pe lângă e frumos, e frig. Ce frigul, face bine. Face foarte bine frigul. Nu e cea mai fericită poziție, dar e singura în care poți să ții telefonul.
vedeți mai mult drumul decât ce în față. O să merg și cu scurtarea mai bine lungă. Opa, grijă la panta drumului. Așa. Bună invenție 4x4 ăsta. Cred că e și mai bună aia 6x6, dar până atunci ne dăm cu asta 4x4. Sper că ăla era singurul obstacol din această ninsoare, că văd urme. Nu-mi dau seama dacă s-au dus întors sau doar s-au întors băieții ăia care făceau cu farurile jos la omul prăbușit. Dacă stau să mă gândesc, ar fi trebuit poate să pun o chingă sau un cablu, ceva și să-l mut din drum, să-l trag de acolo. Să-l dau cu spatele și să-l pun așa pe lungul drumului, știi? Dar, na, dacă nu mi-o venit, nu mă mai întorc. Că, no, dacă te întorci și că e cu ghinion. Așa că, numai înainte, dragi telespectatori, va urma acea vestita curbă, cea mai lungă curbă, cea mai periculoasă, curba mare, se spune pe aici prin popor. Nu a fost asta. Dacă găsesc pe par 46, vă fac o filmare mâine cum se coboară pe drum cu schiurile, că pe pârtie nu se știe, dacă pun mâna pe ratrac și dacă ninge așa fain ca acum toată noaptea, poate ne dăm direct pe pârtie. Foarte frumos pe aici. Când urc la Semenit, totdeauna mă gândesc la Lucu, că știți și voi pe Lucu, chiar dacă nu a fost neapărat vecinul nostru apropiat, dar și el e din circ. Că în 92 mi-am ținut majoratul cu el aici sus pe munte, cu Balboa, cu Daciana, cu Alina Papa, cu Radu Andronescu, fostul coleg de clasa lui Jebi, cu Șanț, care îl mai știți pe Șanț. Da. Așa că mă gândesc la ei când mă duc la Semenic, destul de des în ultimul timp. O să-i trimit filmarea asta și lui Lucu și lui Radu. Da, pe care îi salut cu drag. Mi s-au fundat urechile. Acum casc să mi le desfund. Ok. Peisajul e o nebunie, deci n-are rost. Păcate voi vedeți mai mult drumul, deci nu pot să-l pun mai pe spate, că stă acolo sprijinit de o margine de la airbag-ul de la pasager și asta e inclinația, e fixă, nu prea am ce să fac. Așa că, oricum, sper să vă placă video, dați un like, share, subscribe din alea. Da. Asta e curba mare, așa se numește popular la Semenic. E un act de păr cu rază destul de scurtă. Vreau să vă zic că e piatră cubică pe jos, asta doar că acoperită de zăpadă e foarte confortabilă. Să vedem când ajungem de sus de coborârea către stațiunea propriu-zisă,
Acolo iarăși e cu, tot așa cu piatră cubică. Pavaj belgian, zice în ciclism. Da. Așa subturat undeva la 30 la oră pe aici. Pantă destul de mare. Faza e că nu prea pot. Nu știu dacă voi vedeți în filmare. Aici am ieșit din nori. N-am ieșit din nori. Am ieșit din nori aia de jos. Sau a fost așa o pală de vânt ceva. Mergem în continuare cu 40. Tracțiune bună, mașină ușoară. Fain, fain. Tare fain. Nu știu dacă ați văzut, port o pereche de ochelari din aia de protecția muncii. De aia de galbeni. Amplifică un pic lumina și puii mei. Mie mi se pare că mă ajută să văd mai bine. Nu știu. Exact. Dacă îi dau jos, nu văd așa bine. Da, sunt de pe coborâre. Asta înseamnă că am ajuns, am trecut de vârf. Suntem pe piatra cubică. Pentru cei care n-au mai fost pe Semenic, pe mândria Banatului Montan, una din ele, aici pe dreapta mea îi pensiunea Cerbu, unul din puținele locuri deschise. Aici e și o țâr de viscol. Ia. Nu știu dacă vedeți. Da. Viscolește. De aici, practic, nu prea mai poate să fie mare scufală. Mai avem... vedeți, și urmele au dispărut. Înseamnă că cei care mi-au făcut cu farele erau Sebastian de aici de la Cerbu și mai cineva cu mașină, un prieten de-a lui, eu știu. Oricum. Înghețat un pic de la frig, înghețat un pic ploaia pe parbriz și cred că s-au depus pe lame, că nu mai șterg așa bine. Sper că zona voastră de privit a rămas cât de cât curată. Pare de aici curată. Las un pic jos, nici nu știu, cam chiți că e ventilatorul ăsta și mă cam enervează să încerc să dau mai multă căldură, poate ajunge pe lame cumva și le face mai mult să poată să șteargă mai bine. Da. Pentru alte sfaturi urmăriți profilul meu. 40, încercăm un pic de frâne să vedem ce se întâmplă. Nimic, frânează, adică nu nimic, frânează. Suntem bine. O să iau telefonul în mână să vă arăt cât e de frumos așa. Nu știu dacă voi vedeți cât e de frumos, dar e o nebunie, nu așa? O nebunie. Aici trebuie să mergem un pic mai lansat, să stăm pe cuplu, că asta e mai grea un pic urcarea. Trebuie să nu ne chierde melanul de tot a doua. Merge. Opa! Amba, pula, dacă mai văd drumul ăsta. Aici, ui. Mașină înzăpezită, Golf. Așa, acum ajungem la Mihăiță, pe mâna dreaptă, luminile astea. Și gardul ăsta așa, rustic. Aici ai prietenul nostru Mihăiță. Da? Noi continuăm pe drept. Pe drept.
Opa, iar nu mai văd nimica. Faza e că aici trebuie să fac undeva stânga. Da, să-mi bat pula dacă îmi dau seama. Era înainte sau după de semnul ăsta drumul? Sper că înainte, că pe aici mă duc. Da. Vedeți? Către hotel, restaurant, Dușan și Fii. Noi trebuie să ajungem la becul ăla care orbește acolo. Ăla e blocul. Dăm pe scurtă, poate e mai bine, da, mai bine. Aici în stânga mea Dușan și Fii, deocamdată e cam întuneric. Așa. Hehe. Ăsta este Leuțu care ne așteaptă. Leuțu. Olim blocul. Haha, tamponare cu creanga. Asta este semnalul. E claxonul secret. Așa, am un pic. Cobor acum! Aica! Acolo sus locuim noi. Ăsta e blocul. Uite așa. Da. Și aici vi-l prezint. Aici, Leuțu. Vine aici. Aici, băiatul. Ce face, băiatul? Ce face, Leuțu? Ține cu minte. Ține, Leuțu. Vă salut, bățuc. Ne auzim.